Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm B-Hop Pro. Ok. Stați puțin. Am ieșit, am înțeles. Da. Eu știu, nu jucăm jocul. Nu jucăm jocul ăsta și știu să mă joc de ăsta, așa, îmi sparge urechile. L-am dat mai încet. Da. Bă, sunt pregătit. În sfârșit. Uitați cum fac B-Hop, adică... Uai, de capul meu. Stați așa. What? Deci, am înțeles. Hop, gata, bă. Mi-am revenit la B-Hop. Și terminăm mapa. Yeah, boy. Eu înainte, când nu știam să fac absolut deloc B-Hop. Absolut deloc. Nu știam, bă, ziceam că e imposibil să fac. Că am să făcut și silverul, nu? Trebuia să dunem cuțitul ăsta. Câteodată este un lag infernal. Deci, ce lag a fost acum, vedeți câți am murit. Am murit foarte. Uai. Nene, bă, dar eu nu mai termin mapa. Care-i treaba? Care-i treaba? Care-i mustața? Care-i treaba? Care-i mustața? Care-i treaba? Care-i mustața? Am terminat mapa. Player 3. Stați puțin. Gata. Am pus și un nume să știu când câștig, dacă apar acolo, că uneori poate să fie foarte băguit și să nu apar deloc. Punem pauză și revenim.